N-am făcut, ziceți mereu că am ceva cu voi. Fă să moară bărbații voștri toți în afară de mine. Să moară copiii mei, ăia de plastic, făcuți cu păpușa gonflabilă, dacă vă mai suport. N-am mă copii, am fost astăzi la piscină și ce credeți? Două rațe de-astea leșești, de râd în găoază, gardă joasă de-alea, picior scurt, târteața jos. S-a găsit ele fete să-mi zică mie, mă, tu ești ăla după Facebook? Da, fă, eu sunt ăla după Facebook. Mă, mare diliu ești. Fă, sunteți nebune la capul vostru ăla bătrân? Sunt diliu? Făi, nu pot să vă spun că sunteți proaste. O să vă dau pe mâna lui Eminescu prostiilor. O să vă dau pe mâna lui Eminescu prostiilor, o să vă fac cunoștință cu el chiar acum. Ascultați, dacă nu nebunește capul vostru ăla bătrân, când l-o cunoaște pe Eminescu. Eminescule! Alo, creangă, băga mea și pula morții tăi. Ai sunat mă la mașa să vină zdrențile alea? Băi, să moară bărbații tăi toți în afară de mine, dacă nu... Ăla și un gran de albeață, ca nebunit asta vrea să o înghită pe toată. Hai mai repede, băga mea și pula în pupăzată. Aoleu, stai că m-a sunat Fierarul cu videocall. Fierare, sună-mă un pic mai târziu că să moară bărbații mei mai prins nasol. Vezi să nu mă dai pe canal că treci istoria României. Păi bine mă, Eminescule, mâncați și pula ta, eu te sunasem să-mi faci o prezentare frumoasă, să mă scoți și pe mine că și așa au spus ăștia că sunt abăcă de urși în cult și tu ce faci mă, mâncați și pula ta? Doamne, să-ți dau la muie cu ciorapul de lână, Eminescule. Dacă nu m-ai făcut, mai dă-te în gloaba și în beleaua dacă nu m-ai făcut vars. Și tu și astea, urâtele astea, m-a nebunit capul tău, bătrân, tu cu astea de unde le miroase mâna a bară de autobuz. Să moară bărbaților dacă nu și suferă numai de mașini. Bă, Eminescule, ciorapul de lână datează din anul 1900, începând din 14/10/2014, femeile au început să facă laba, iar bărbații călcăiul. Având în vedere că futăcioasele ninja nu se vor ofili niciodată, am această explicație pentru ele. Păi nu sunteți proaste, sunteți doar ușor pregătite. Timpul nu are efect asupra voastră. Știți bancul cu timpul? Timpul la mea!